Bună tuturor, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Pentru săptămâna aceasta, colegii mai mici își vor alege specializarea, m-am gândit să fac un video despre rezidențiatul pe neurologie. Eu am făcut acum 2 ani de zile un interviu împreună cu Cristina, merită văzut și acela, pe atunci era rezident în anul 4. Acum a terminat rezidențiatul, a dat și examen, este medic specialist. O să las link-ul pe aici pe undeva. Și m-am gândit, dacă tot au trecut 2 ani de zile și acum mai am o lună și voi ajunge la anul 3 de rezidențiat, hai să fac un video în care să vă povestesc cum mi se pare mie rezidențiatul, ce părere am, poate plusuri și minusuri. V-am întrebat pe Instagram ce curiozități să aveți despre neurologie și au fost foarte multe întrebări și am structurat așa cumva pe are de interes. O să fie destul de multe întrebări, așa că eu zic să începem. Și prima întrebare pe care văd că ați trimis-o mai mult, este cât de grea este neurologia? E chiar atât de grea pe cât se crede? E o specializare tristă? Cum mi se pare mie așa, pe ansamblu? Legat de cât de grea este neurologia, cred că cumva aș împărți greul ăsta în 3 aspecte. Intelectual, fizic și emoțional. Intelectual, ca să-l luăm așa cu începutul, neurologia e o specializare complexă cu un volum foarte mare de patologii. Dacă stau să ne gândim, doar, nu știu, vine cineva și nu poate să-și miște mâna. Și stai să te gândești. E ceva la nivelul de stimul nervos central, da, la encefal, poate ceva vascular, a făcut un AVC. E la nivel de coloană, poate comprimă un nerv. E la nivel de juncțiune neuromusculară, e la nivel de mușchi. Sunt foarte multe aspecte de luat în considerare și cumva patologia e destul de diversă. Noi ne ocupăm, v-am spus, sistemul nervos central, sistemul nervos periferic și mușchi. Cât de greu e de învățat, evident că nu este imposibil și eu merg cumva pe principiul cât au putut și alții să învețe și au învățat și alții și acum sunt medici foarte buni, specialiști, primari și mai departe, înseamnă că nu este imposibil și înseamnă că și alții pot învăța. Însă trebuie luat în considerare faptul că durează, mi se pare că durează puțin până ai așa o bază și până înțelegi conceptele din spate și până poți să te joci cu diagnosticul diferențial, cu diferențele astea de detalii care până la urmă fac diferența între un medic foarte bun și un medic bun. Dacă ar fi să luăm pe partea de fizic, cât de greu fizic este neurologia, cât de grea e fizic? Eu nu cred că este foarte grea. Adică nu aș pune-o pe același nivel cu, de exemplu, specializarea chirurgicală, pentru că la finalul zilei noi nu stăm câte 4-5 ore să ai de operații în care trebuie să stai non-stop focusat și foarte, nu știu, atent la ceea ce faci acolo. Așa că nu aș considera că este o specializare foarte grea din punct de vedere fizic. Noi lucrând în acut, poate să fie destul de epuizantă și destul de obositoare. Ai gărzi, ai pacienți gravi care poți să te compenseze, ai un volum destul de mare de pacienți și asta înseamnă că ritmul este destul de rapid, însă, v-am spus, aș pune așa cumva pe la mijlocul clasamentului, spre sus, dar n-aș pune-o cea mai sus sau printre cele chirurgicale, în niciun caz. Cât de grea emoțional e neurologia? Știu că multă lume se gândește la neurologie ca o specializare tristă. E un, poate un sâmbure de adevăr, numai că eu nu o consider o specializare tristă. Pacienții neurologici, de foarte multe ori, sunt destul de gravi, cel puțin cei pe care îi internă. O să vă spun mai încolo cam care sunt patologiile și ce pacienți vedem. Și pentru că creierul nostru se ocupă de foarte multe funcții, mai ales de funcție de relație, în momentul în care ceva nu merge bine, evident că pacientul nu o să fie nici el foarte fericit și foarte bine. Mulți pacienți de-ai noștri au deficite motorii, asta înseamnă că sunt la pada, nu se pot mișca. De asemenea, unii dintre ei sunt confuzi, dar acest lucru, sindromul confuzional, e tranzitoriu în cazul nostru. Mulți sunt afazici, nu înțeleg, nu pot să exprime ce vor să zică, sunt dizartrici. Deci, sunt anumite patologii care pot da un handicap. Și de multe ori, pacientul când pleacă din spital, pentru că v-am spus, noi suntem în spital de acut și pacientul stă cam o săptămână, o să plece cu un anumit grad de handicap. Partea bună este că uneori nervii își revin
sistemul nervos sună inteligent și poate să preia unul de la altul anumite funcții, așa că după ce vedem, după, nu știu, o lună de zi sau trei luni de zi la control, unii își revin și deja se pot îmbrăca singuri, pot să mănânce, poate să-și folosească și mâna care atunci nu puteau să-l ridice deloc. Dar față de alte specializări, neurologia și bolile neurologice dau un handicap. Și lucrul acesta trebuie luat în considerare. Un alt lucru care trebuie luat în considerare este că neurologia are patologii cronice. Adică odată ce ai, nu știu, Parkinson, da? Sau odată ce începi să ai o boală, cumva cam toată viața o să vrească să iei tratament pentru patologia respectivă. Da? Și satisfacția pe care o ai tratând ceva poate nu este la fel cu satisfacția pe care o ai atunci când, nu știu, operezi ceva în acut, a venit tu, a avut un pacient un accident, îl operezi, apoi pleacă pe picioarele, sau o apendicită, sau, nu știu, o chirurgie plastică și vezi acea pacientul este fericit că pleacă cu un nas nou, cu sân noi. Sau la obstetrică ginecologie pleacă și mama și copilul fericit amândoi acasă. Nu ai neapărat partea asta și satisfacția instantă. Noi avem satisfacție pentru că stabilizăm pacientul, îl menținem în viață, îl vedem când era în coma, acum poate să spună cum îl cheamă și se poate ridica și eventual poate poate să facă și un pas, doi. Cumva rezultatele sunt, nu știu dacă atât de spectaculoase. A doua întrebare, hai să vedem care a fost. Care sunt principalele patologii care te întâlnești? Aici, evident, o să difere de la spital la spital. Și uneori chiar și de la doctor la doctor. Eu o să vorbesc din perspectiva mea de neurolog într-un spital de acut. Există mai multe tipuri de pacienți. Există pacienții care sunt internați, pacienții de ambulator și pacienții de internări de zi. Trebuie să luați în considerare și că majoritatea prezentatului meu l-am petrecut în pandemie. Am prins și o parte de rezidențiat înainte de pandemie, însă lucrurile s-au cam schimbat în timpul pandemiei. Dar, în general, pacienții care sunt internați sunt urgențe, sunt pacienți gravi. De obicei, cam 34%, destul de mulți chiar, sunt vasculari. Adică au AVC-uri ischemice, au AVC-uri hemoragice. Există, de asemenea, și poliradiculonevrite, gen Guillain-Barré. Am văzut poate și ceva infecțios, o meningită, encefalite, poate encefalite autoimune. Cam astea sunt pacienții care sunt internați în spital pe perioadă de timp mai lungă. Acum, în timpul pandemiei, vă spun. Ce patologii am văzut în ambulator și în internările de zi? Parkinson destul de mult. Epilepsie sub tratament și modificat tratamentul, de asemenea patologii periferice, da, multă lume cu diferite discopatii, cu diferite probleme la nivelul coloanei cervicale, lombare, coloanei mădului spinării și care dădeau diferite simptome neurologice, de la morțeli la mâini, dureri, nu știu, tulburi de sensibilitate, parestezii și așa mai departe. Tunel carpian foarte mult. Cam astea sunt principalele patologii. AVC-ul, poliradiculonevrite, Parkinson, epilepsie, cam astea. Poate miastenia gravis. De asemenea, la spitalul de recuperare, aici vorbesc doar de ea, așa, pentru că aici sunt părțite așa, ei au programul național de scleroză multiplă. Pacienții care sunt diagnosticați cu scleroză multiplă își au medicamentele și își au tratamentul, mă rog, și sunt supravegheați de către cei de la recuperare. Așa că noi o să vedem pacientul cu scleroză multiplă, poate înainte de diagnostic, când vine la noi cu tulburări de vedere, cu fatigabilitate, îi dăm să facă diferite investigații și când punem diagnosticul, îl trimitem la cei de la recuperare. Cei de recuperare o să vadă mai puțin partea, de exemplu, de vascular în acut, pentru că nu merg la ei pacienții. Ei o să vadă, de exemplu, AVC-urile după 2-3 săptămâni. La fel, o să vadă poliradiculonevritele după perioada de progres, când deja s-au stabilizat și de acum încep să-și revină. Deci după vreo 3-4 săptămâni. Următoarea întrebare. Care sunt responsabilitățile tale ca medic rezidenți? Și, în principal, viața de rezident.
În videoul anterior cu Cristina v-am exprimat povestea așa, cam care este viața de zi cu zi, cum e o viață de ca medic rezident, puteți să vedeți și pe acela. În principiu, ca să vă zic la modul general, programul de lucru e de 7 ore oficial, adică începem la vreo 7-7 jumătate și stăm până la vreo 2 jumătate, 3, cam ăsta e programul. Asta fără, exceptând zilele în care avem contravizită, contravizită însemnând că trebuie să mergem la spital după amiază, facem curândul rezidenții, după amiază să vedem pacienții, să punem tratamentul, să, mă rog, vedem cum se simt, pentru că pacienții noștri, v-am spus, sunt pacienți care pot decompensa și se pot înrăutăți starea lor foarte rapid, așa că trebuie monitorizați și după amiază, și exceptând gărzile. Ca și o zi obișnuită din viața unui rezident, ajungi la dimineață, faci vizita, tu te faci consultul, iei tensiunea, mă rog, vezi cum se simt pacienții, scrii medicația pe ziua respectivă, noi versus alte specializări, pentru că se pot modifica destul de rapid lucrurile. Facem cam aproximativ tot examen neurologic de fiecare dată, în fiecare zi, la fiecare pacient. Adică noi când vedem pacienți dimineața, nu luăm doar tensiunea, frecvența și trebuie dacă îi doare ceva. Facem tot consultul neurologic, îi punem să ridice mâinile, să vedem reflexele, să vedem sensibilitatea și mai departe. Ceea ce poate să fie destul de time consuming, așa, adică dacă ai 10 pacienți, îți ia ceva timp să faci toate lucrurile acestea. După aceea, mă rog, vine și doctorul cu care lucrezi mai mare, discutați cazurile împreună și apoi poți să ai ambulator. În principiu ai 2-3 zile pe săptămână, cam o oră sau două ambulator. Ambulatorul e cumva ca un cabinet. Adică vin pacienții cu probleme mai puțin grave, ca și cum ar merge la un cabinet privat, doar că vine în spital. Dai rețete, consulți, mai ai și internările de zi. Internul de zi înseamnă că pacientul vine, face anumite investigații, ei, de exemplu, sânge, poate să facă EEG, poate să facă EMG, electroencefalogramă, electromiografie, fund de ochi sau un examen, mă rog, Doppler, psihologic, mai multe lucruri poate să le facă și pleacă în acea zi acasă cu tratament. Un lucru care este destul de obositor și care nu are legătură neapărat cu medicina, este partea asta administrativă, pe care, sau de care o să vă loviți indiferent de ce specializare faceți. Poate doar dacă faceți, nu știu, ATI sau ceva chirurgicală și nu trebuie să scrieți atât de mult. Dar la cele medicale o să fie partea de, să zic așa, acte pe care trebuie să le faceți. Inclusiv trebuie să știți dacă dați concediu medical, dacă pacientul a avut sau nu a avut concediu medical înainte, să cereți la ei diferite acte, să semnați cu cardul, să vedeți câte medicamente a avut în luna respectivă, pentru că nu puteți să-i dăm un număr mai mare de medicamente și mai departe. Lucrurile astea o să le învățați. V-am zis, nu sunt imposibile, dar o să aveți bătaie de cap și cu ele mai mult la început decât cu partea medicală. Întrebarea numărul 4. Faci ceva practic, ce supra-specializări sunt? Legat de ceva practic. Dacă vreți să operați, neurologia nu este pentru voi. Noi nu operăm. Nu, mai era o întrebare legată de neurologie și neurochirurgie. Noi doar consultăm. În schimb, sunt câteva lucruri pe care le facem și noi practic. Putem să facem puncții lombare, da? Dacă vrem să facem diagnostic diferențial între, nu știu, meningite, encefalite, polere aducronevrite și mai departe, ajută puncția lombară pe care o facem și noi, o fac și neurochirurgii. De asemenea, există anumite competențe pe care neurologii poate să le aibă. Există competențe de EEG, electroencefalogramă. Și aici vreau să vă povestesc un pic și despre video EEG. În, mă rog, în și alte orașe, București, Cluj și mai departe, și acum și în Iași, există laborator sau departament de video EEG. Asta înseamnă că, spre deosebire de EEG-ul clasic, care stă pacientul, nu știu, o oră și face EEG-ul, aici stă cu casca respectivă, cu toți electrozii, o noapte, 24 de ore și monitorizăm pe termen lung. De asemenea, există competențe de EMG, electromiografie, de conducere nervoasă. Ce presupun lucrurile acestea este un aparat care, pe de-o parte, pentru viteze, dai un semnal și vezi
cât de rapid se transmite semnalul respectiv, sau cu un ac îl pui în mușchi și vezi activitatea electrică din mușchiul respectiv. Dacă se depolarizează singur, nu știu, de exemplu, un scleză atrală amiotrofică, sau dacă e un traseu miogen, dacă mușchii sunt afectați. Poate să faceți și lucrul acesta, mai putem să avem competențe de Doppler, de ecografie Doppler pentru vase cervicale. Dar dacă are o stenoză, dacă are ateroscleroză, e ca o ecografie clasică și în cazul în care pacientul are o stenoză foarte semnificativă, îl trimitem la chirurgul vascular. De asemenea, cred că mai pot fi competențe de terapia durerii. Cam astea sunt principalele lucruri pe care le putem face și noi, așa ca lucruri practice. Și evident, că tot vorbeam și de patologii și ce patologii vedem, depinde cu ce doctor lucrăm. Pentru că dacă lucrezi cu un anumit doctor care are competențe, de exemplu, de periferic, da, de MC, evident că tu, lucrând cu el, vei vedea mai multă patologie de periferic. Dacă lucrezi cu cineva care face doplere, evident că o să faci și tu doplere, tot mult, o să vezi cum se face doplerul și o să vezi și tu lucrul respectiv. De exemplu, eu lucrez cu cineva care are competențe de EEG și de ecografie Doppler și am învățat și eu să fac doplere de vase cervicale, lucrând în fiecare zi cu domnul doctor. Un alt lucru pe care îl putem face noi ca neurologi și care acum el este la început, dar știu că există în sănătate și cred că și în România, în anumite orașe, este neurologia intervențională. Cum e cardiologia intervențională? Ai un tromb, ai o obturată, nu știu, o coronară, așa și la noi, da? Este o echipă între un neurolog, un neurochirurg și radiolog și se pot face, de exemplu, trombectomii, se pot interveni, se poate interveni în accidente vasculare, în anevrisme, însă nu puteți face lucrul acesta în timpul rezidențiatului. Adică trebuie să faci rezidențiatul eu pe neurologie și apoi trebuie să fac un an de neurochirurgie, un an de radiologie și abia apoi pot să încep să lucrez ca neurolog sau neuroradiolog. Un alt lucru important, și apoi termin cu toată partea de supra-specializare, este că toate competențele astea noi nu le avem la finalul rezidențiatului. Nu e ca la alte specializări în care o să ai și competență de ecografie, de exemplu. Nu. Noi trebuie să dăm, chiar dacă le învățăm și chiar dacă știm să le facem, trebuie să dăm examene după ce dăm examenul de specialitate, în timpul specializării, să dăm examene ca să avem competențele respective. Ceea ce, din păcate, este un lucru destul de rău, consider eu. Ar fi fost bun dacă am fi putut să avem, să terminăm rezidențiatul cu anumite competențe, dar, din păcate, nu se poate. Urmează o întrebare despre gărzi. Asta e un topic pe care multă lume era curioasă. Câte gărzi faci pe lună, dacă sunt grele, cum mi se par și mai departe. La noi în spital există două linii de gardă oficiale, adică un medic specialist sau primar și un rezident de anul 3, 4 sau 5. Aceste două linii sunt linii plătite de gardă, inclusiv rezidentul este plătit. Și apoi mai sunt încă două linii, anul 2 și anul 1. Deci, în principal, în gardă suntem un doctor și 2 sau 3 rezidenți. Eu fac cam 3 gărzi pe lună, 2-3 gărzi pe lună, dar în principiu medie cam de 3 gărzi pe lună. Gărzile dacă sunt grele sau ușoare. Trebuie să pornesc de la premisă, să vă spun că eu sunt genul de persoană care îi plac gărzile. Mie mi se par foarte utile, înveți foarte multă patologie, vezi foarte mulți pacienți, ai și cumva zile multă independență pentru că îi vezi tu, te gândești tu care ar putea să fie diagnosticul și mi se pare un pic mai fun, mai distractiv așa, decât să îi vezi pe etaj deja cu diagnosticul pus. Mi se pare că practic aia e medicina, când te gândești tu ca ce diagnostic ar putea să fie și vezi că am dreptate sau n-am dreptate și trebuie să mai citesc. Gărzile pot să fie destul de obositoare, pentru că pe Iași noi suntem singur spital de neurologie care are linie de gardă, asta înseamnă că cumva noi primim toți pacienții urgențele de neurologie sau și pacienți care vin de la alte spitale, dar care, nu știu, a făcut un puseu de hipertensiune și amețește și îl trimite și la neurologie. Legat de gărzi, pot fi obositoare, clar pot fi obositoare, avem, v-am spus, gărzi în care stai de dimineață până seara în opus și consulti și ai foarte multe consulturi și suntem câte 3-4
persoane care constă în același timp și tot nu terminăm pacienții. Și ai și perioade sau gări în care lucrurile sunt un pic mai legere și în care poți să ajungi pe clinică, mai ai timp să mai și mănânci ceva, mai ai timp să mai și stai, nu știu, jumătate de oră să mai faci lucruri pe clinică. În schimb, dacă mie îmi place neurologia, gărzile nu ar fi un mod prin care sau un motiv pentru care aș renunța la neurologie. Pentru că, pe de-o parte, în cel mai rău caz, puteți să faceți gărzi 5 ani de zile în timpul rezidențiatului și apoi să lucrați în privat și să nu mai aveți treabă în viața voastră cu gărzile. În al doilea rând, puteți să faceți să lucrați într-un spital care să nu facă gărzi, cum fac colegii noștri de la recuperare. Așa că nu aș renunța la neurologie doar din perspectiva gărzilor. Ele pot fi obositoare, dar v-am spus, în același timp, îți oferă și multă satisfacție. Cu cine mai lucrezi în alte specializări? Lucrezi cu medicul de UPU când faci gărzi? Da. Eu lucrez într-un spital în care e specific pentru neurologie, neurochirurgie. Așa că noi avem departamentul de primiri urgențe, neurologie, neurochirurgie, ATI și oftalmă. Astea sunt specializările pe care le avem în spital. Nu e un spital municipal cu toate celelalte specializări, însă noi lucrăm destul de aproape cu medicul internist. Avem un internist, un medic internist care lucrează în spital, cu medicul diabetolog, cu medicul infecționist. De asemenea, cu kinetoterapeutul și cu psihologul. Avem și kinetoterapeut și psiholog pe clinică și în cazul în care suntem de gardă, coborăm în UPU. Medicul de UPU, când primește pacientul, când vine pacientul, îl consultă și hotărăște dacă este de neurochirurgie sau de neurologie, face investigații și când îl vedem noi, are EKG, are analize făcute. Noi putem să decidem dacă vrem CT sau nu, poate să decide și ei dacă vor CT sau nu. Cam asta este mersul lucrurilor și doctorii cu care lucrăm. Uneori lucrăm și cu neurochirurgia, poate cu psihiatria, dar mai puțin. În principiu, foarte mulți pacienți de-ai noștri au și o problemă cardiacă, au și diabet, cumva probleme de medicină internă. Asta aș spune așa pe primul loc, dacă ar fi să vorbim despre patologiile asociate. Tot legat de alte specializări, psihiatrie și neurologie și neurochirurgie și neurologie. Știu că multă lume acum se gândește, măi, mi-aș vrea ceva care să aibă legătură cu creierul, mi se pare interesant, nu știu dacă să aleg neurologie, dacă să aleg psihiatrie. Există un overlap, da? Există o parte comună între cele două, însă eu cred că e destul de mare diferența între neurologie și psihiatrie. În sensul în care, cumva, dacă luăm un computer, neurologia se ocupă de hardware și puțin de software, iar psihiatria se ocupă de software. Părțile comune sunt, de exemplu, vine un pacient cu, agitație psihomotorie, cu tremur și aflăm că e în sevraj. Noi îl stabilizăm, însă psihiatria se ocupă de sevraje. De asemenea, demențele. Puteți să vedem și noi, putem pas să vadă și cei de la psihiatrie. De foarte multe ori, pacienții noștri, după ce suferă un AVC, dar sau nu numai, și în alte boli neurologice, pot să aibă tulburi cognitive, un declin cognitiv și poate să-l vadă și psihiatria. De asemenea, și noi și ei putem să dăm medicamente pe rețetele verzi, gen Xanax, Alprazolam și alte lucruri de genul acesta. M-a spus, și noi putem să avem pacienți care să fie agitați, pacienți care să aibă alucinații, dar în principiu, în cazul nostru, este un episod tranzitor pe perioadă scurtă de timp. Cumva eu văd, dacă îți place să discuți cu pacienții mult, să faci anamneze, să, nu știu, porți conversații, aș alege psihiatria, noi ne bazăm mai mult pe fecțe, parte pe care poți să o vezi, palpabil, analize, CT, lucruri de genul acesta. Dar, v-am spus, sunt patologii pe care le vedem împreună și cu care lucrăm împreună cu cei de la psihiatrie. Ok, acum legat de neurologie și neurochirurgie. V-am spus, dacă vreți să operați, nu alegeți neurologie, alegeți neurochirurgia. Evident că sunt patologii comune, pentru că amândouă specializările se ocupă de creier.
Însă, în principiu, sunt destul de diferențiate așa lucrurile, în sensul în care ei se ocupă de tumori, ei se ocupă de anevrisme, ei se ocupă de patologia asta lombare, nu știu, discopatii, hernie disc și așa mai departe. La noi, care sunt tangențele? Poate să vină pacienți care au făcut un AVC, un pacient care a făcut un AVC hemoragic, de exemplu, sau ischemic, are un edem foarte mare, presează jumătatea cealaltă a creierului și rugăm cei de la neurochirurgie să vină să facă o decompresie. Sau vine un pacient la noi cu o durere pe un picior sau, nu știu, nu parestezie, nu mai simte piciorul, nu poate să mai calce bine și îl face un IRM și ne dăm seama că este la nivel lombar, de exemplu, și îl trimitem la neurochirurgie ca să îl opereze. La fel, și ei vin, văd un pacient care a căzut, își dau seama că nu și-a fracturat, nu știu, o vertebră, nu e nimic de neurochirurgie, îl trimit la noi să vedem de ce a căzut. Cam astea sunt interacțiunile între cele două specializări. O altă întrebare este cum e comunicarea medic-pacient. Cred că v-am spus și că vorbeam despre dacă este grea emoțional sau nu neurologia. În principiu, pacienții noștri sunt, v-am spus, adulți, media de vârstă 50-60 de ani. Nu cred că este mai dificil decât comunicarea în cazul, nu știu, cardiologiei, gastroenterologiei sau altor specializări astea medicale. Nu avem pacienți copii, nu facem neurologie pediatrică. Uneori este mai greu de comunicat cu ei, doar din perspectiva faptului că poate să fie dizactici, poate să fie afazici, poate să fie confuși. De foarte multe ori începem întrebările și anamneza cu cum vă numiți, când, unde locuiți, în ce an suntem acum, unde suntem acum și așa mai departe. Și să aveți surpriza, să vorbiți cu pacientul și să vi se pară destul de orientat temporul spațial și apoi să te gândești, hai să întreb, la ce an suntem? Și să spună 1907 și unde suntem în Muntenia și așa mai departe. Și nu este o problemă de multe ori, nu e o problemă psihiatrică, e chiar o problemă neurologică, adică persoana are, nu știu, o encefalită, are un AVC chiar și îi dă dezorientarea asta temporospațială. Adică nu orice persoană care este dezorientată și care se crede în 1920 sau în 3200 are o problemă psihiatrică. Trebuie avut în vedere faptul că fiind pacienți bătrâni, în momentul în care, de exemplu, dai externarea, da? Nu poți să mergi acolo să-i dai un team de acte și pur și simplu le arunci. Trebuie să explici. Trebuie să explici într-un mod facil, ușor, de înțeles, în care nu îi spui tu să evite excitatele sistemului nervos central, că o să uite la tine și o să înțeleagă despre ce e vorba, dar îi spui că să evite alcoolul, tutunul, alcoolul, cola, cafea, așa mai departe. Sau nu îi spui, nu știu, climat psihoprotector, sau nu îi spui regim hipolipidic, hipoglucid. Îi spui să evite să mănânce grăsimi, unt, smântână, să evite să mănânce, nu știu, pâine, păinoase și așa mai departe. Cred că asta ține, de fapt, de orice specializare. Trebuie să avem un discurs care să fie la nivelul pacientului cu care discutăm. Pentru că la finalul zilei nu trebuie să folosim noi nu știu ce cuvinte foarte sofisticate când vorbim cu pacienții, ci trebuie să fie, să vorbim în așa fel încât să înțeleagă, să-i ajute. Da? Evident că discursul sau modul în care vorbim diferă de la doctor-pacient, doctor-doctor și așa mai departe. A următoarea întrebare. În rezidenția, mai sunt cursuri, examene ca în facultate? Da. Noi facem module, o să le găsiți pe net exact lista cu toate modulele pe care le facem. În general facem 3 ani jumătate de neurologie și 1 an jumătate de module. De la medicină internă, ATI, psihiatrie, neurochirurgie, radiologie, neuropediatrie, sunt mai multe lucruri pe care le facem. Și la fiecare modul o să trebuiască să primim o notă. Avem un carnet de rezident și primim o notă. Fie dăm examen, fie facem prezentare, fie facem articol, fie facem orice altă metodă de notare. Dar o să primim o notă la fiecare modul, când se termină modulul. Și, de asemenea, noi avem și cursuri și prezentări. Facem cam un curs pe săptămână, pe neurologie. Și, de asemenea, în fiecare vineri avem prezentare de caz.
E pe Zoom, e online. Toate cele trei clinici de neurologie, în fiecare săptămână face altă clinică. Un rezident face o prezentare de caz și recenzie de articole. E foarte bine că face lucrul acesta pentru că vedem cum se fac prezentările pentru examen de specialitate. Și cumva vezi multă patologie, înveți, înțelegi diagnosticul diferențial. E chiar un lucru bun că face lucrurile astea. Cât de greu este după specializare? E greu de găsit post? Aici cred că răspunsul e general valabil pentru multe specializări. E greu de găsit post în spitalele de stat, în orașele mari. Când am dat eu rezidențiatul, nu era niciun post în Iași, nici în Moldova. Nu era niciun post de neurologie cu, nu știu, Brașov, Suceava, Botoșani, Vaslui și așa mai departe, cu pregătire în Iași. Deci nu aveai cam ce să alegi, trebuia să alegi numai loc. Însă există posturi în spitalele mai mici, de asemenea poți să lucrezi în privat. Partea bună la neurologie versus poate alte specializări chirurgicale, dar și acolo se poate găsi, este că nu ai nevoie neapărat de o sală de operație, ai nevoie doar de, mă rog, un cabinet, așa că poți să lucrezi mai ușor în privat, poți să-ți deschizi și tu propriul cabinet. Evident că lucrurile acestea nu sunt neapărat foarte fericite, dar asta nu are legătură cu neurologia, legătură în general cu tot sistemul medical din România. Ar trebui cumva gândit un sistem în care tu să nu termini 5 ani de rezidențiat și apoi să te gândești eu unde lucrez, am loc sau nu am loc. Dar față de alte specializări, aș spune că e un pic mai simplu de găsit loc după ce termini rezidențiatul. Și tot legat de dacă este greu după specializare să găsești post, următoarea întrebare vine, poți să pleci în străinătate cu neurologia, poți să faci module în afară, da? La ambele e același răspuns. Poți să faci module în afară. În principal am văzut că colegii mei au plecat în Franța. Este ceva ușor de plecat. Se poate pleca 6 luni de zile sau un an de zile și lucrezi acolo, vii în țară și îți poți echipa la studiile. De asemenea, poți să pleci după rezidențiat în afară. Neurologia este recunoscută în Europa, poți să pleci în diferite țări și să lucrezi acolo. Evident, asta trebuie să vă interesați voi, pentru că sunt anumite țări în care trebuie să dai examen, sunt anumite țări în care trebuie să dai nou rezidențiatul, sunt anumite țări în care odată ce ai început acolo rezidențiatul, acolo trebuie să-l faci, alte țări în care poți să faci module de câte jumătate de an și apoi să te duci înapoi în România. Trebuie să vă dați seama voi ce limbă știți, și apoi, cam care sunt cerințele pentru țara respectivă. Legat de spor, cât este sporul pe neurologie? Diferă de la spital la spital, cred că minimul sau în general este 35%. Sunt spitale, cum e Spitalul de Recuperare din Iași, care are un spor mare de 75%. Cam astea sunt curiozitățile pe care le-ați avut. Sper că n-am uitat ceva. Dacă cumva de-am uitat sau dacă cumva n-am răspuns la întrebările voastre, puteți să scrieți în comentarii și alte întrebări pe care le aveți. Da. Vă urez mult succes atunci când veți alege specializarea. Neurologia e specializare extrem de frumoasă. E destul de grea, însă la același timp oferă satisfacții și la finalul zilei lucrăm cu creierul uman, dar e ceea ce ne face pe noi să fim ce suntem, ce gândim, cum ne comportăm, cum gândim la finalul zilei, așa că poate să vă ofere satisfacție și poate să fie extrem de frumoasă. Mult succes și ne revedem data viitoare cu un alt video!